Salutare toată lumea, stare bine am găsit la un episod aici pe Adi Simulator. Astăzi vom face De data slime. asta cu Miola. Slime-ul ăsta- Are și eu un canal și l-aveți în descriere oricum. Slime-ul ăsta l-am făcut pe canalul meu. Da, intrați pe canalul lui, aveți un videoclip Miora în descrierile Miora spre canalul ei. Intrați acolo, dați un like, abonați-vă și chestii. Eu și să trecem la treabă să facem un slime. O să spunem imediat ce vă trebuie. Pentru slime vă trebuie chestia asta, direct în alt slime, știi? Stai, lipici. Lipici. Să lipesc Mai zi mai repede că vai glicerina și lipici și glicerina bracată și colorant alimentar sau acoare. Ai acoare? Lasă că nu am. Dacă vreți să-l colorați. Ok. Hai să dăm drumul la treabă. Deci puneți mă lipici, hai mai repede, poate mi se închide filmarea din nou și nu mai vreau chestia asta. Mi s-a închis filmarea de 20 de ori până acum. Sincer să fiu, de 20. 20 de ori. Mâine o să postez, o să vă spamez cu videoclipuri. Pur și simplu, nu cred, mâine sunt plecat. Sunt plecat la o verișorul meu care stă departe. Deci, nu sunt prea... O să te fac. Hai, mi-am luat dată. Ok, prieten, acum se pune din ăsta. Și se amestecă. Se amestecă, ia uite. Eu fac un slime mic și le pun în ălalant. Avem un slime aici, că l-am făcut pe videoclip. Și le amestec pe astea două. Dar dacă vreți să se întărească, lăsați puțin, la apoi se întărește și e foarte bun. Ok, prieteni, am terminat. Misiune completă. Stai, uite, arată pe mine. Stai, mă, dă încă o L-am dată. făcut mic ca să nu mai consum. Ok, prieteni, în sfârșit am terminat și videoclipul ăsta. Iată, Dă să-l mai înmoi. dar oricum, prieteni, nu uitați de like, comment, subscribe și numai toate. Abonați-vă toți la aici la mine. Aveți canalul lui în descriere oricum. Prieteni, avem aici un ăsta. Le-am amestecat acum. Ok, prieteni, suntem cei mai tari, sunt cel mai tare, dacă am făcut o misiune, mă, să facem un slime, deci nu uitați de pici și Glicerina bracată. glicerina baracată. Ok, băieți, Papa. am făcut și un challenge cu Raul Cali, ăla nu știu când o să vedeți videoclipul ăla, dar nu știu, Fratisul. chiar nu știu, E fraxul ăla. i-am zis. Se închide filmarea. Ok, prieteni, pa, pa! Eu vă las cu bine, nu uitați de like, comment, subscribe, pa, pa, lumea.